Hei, bună dimineața, eu sunt Ștefi și binevenit sau revenim la un nou vlog. Astăzi voi arăta ce fac eu cu orele online și multe chestii. Mai întâi mergem să ne spălăm pe dinți și să mâncăm. Iar după aceea ne vom vedea și vom vedea cum fac și orele online, pentru că nu pot să intru pe laptop la toate. Pentru că, da, filmez cu telefonul meu și nu pot. Ne spălăm pe dinți și pe față. Da, aseară am dormit în acest torț într-o pereche spontană. Mă spăl cu ăsta. Stins becul acum la prind în camera asta și mă schimb. Ne vedem. Gata, m-am schimbat, acum mă voi machia cât de cât puțin, adică îmi voi da cu cremă. Dăm pe față așa bine. Ok, acum ne dăm cu acest strugurel. Parfum avem aici. Și ne dau și cu puțin rimel. Și nu o să mai mănânc pentru că nu mi-e foame. Mie dimineața nu mi-e foame. Bun, ne vedem acasă la mine pentru că sunt la fina mea de peste drum, pentru că am vrut să dorm la ea seara. Cum fac? Am făcut patul și plec acasă. Eu cu ea stăm fix peste drum și am vrut, de fapt nu mie, am vrut să dorm la ea seara, pentru că, nu știu, mă plictiseam acasă, e groaznic. Ajung acasă și îmi fac tema la mate și la română, după ne vedem. Am deschis laptopul și sunt pe Opera Browser să vorbesc pe WhatsApp cu doamna, dar acum este ora 9 și 25 de minute, așa că eu îmi voi face temele la istorie, dar la matematică și la română. Am terminat cu tema la română și mi-a luat vreo 20 de minute sau poate și mai puțin, iar acum voi începe cu cea de mate. Cred că astăzi mă vopsesc floare, nu știu, albastru vreau, dar nu știu sigur, să întreb și pe mami ce părere are, pentru că până în septembrie școlile nu se vor mai deschide și voi avea timp să mă vopsesc. Da, haideți să dau la pagină, nu mai știu la ce pagină era, să mai pe caiete. Apropo, ne vedem cu tema făcută. Pot să vă zic că după ce termin orele, o să mă duc la magazin să-mi cumpăr hârtie creponată, să mă vopsesc și, bine, o să întreb și pe mami, pentru că ea nu prea mă lasă să mă vopsesc cu hârtia aia creponată, dar eu cred că o să mă lase, pentru că nu se vor mai deschide școlile până în septembrie și nu o să mă vadă nimeni că sunt vopsită în cap, deci ne vedem. Nu știu de ce are semnul ăsta. Ok, am făcut și tema la mate, iar acum am de făcut ceva la română, pentru că am uitat să refac ceva. Ok, am terminat toate temele. Acum doar aștept să începem ora și este 10 și 7 minute, deci până la 11 mai e ceva timp. Ne vedem la ora online. Ok, între timp am și mâncat, niște castraveți cu roșii și salam și mai multe cu fina. Și cred că voi termina orele la 2, pentru că mi-am adus aminte că la 11 am...
nu știu, cred că la 11, da? Adică, da, la 11 am mate, la 12 am, română și la 1 am istorie. Și ne vedem la ora de matematică pentru că e 10:43. Ok, deci eu am scris bună ziua la toată lumea, de fapt, practic le-am dat deșteptarea. Și aici au scris ei mesajele. Puteți observa, nu știu cum să vă arăt. Bun, și acum aștept să ne dă la un link să intrăm pe Meet. Încă aștept, e 10:59, dar nu am primit niciun link. Deci trebuie să mai așteptăm. Eu i-am cerut telefonul lui mami și acum l-am băgat la încărcat. La Crafty Panda. Îmi place. Îmi place muzica turcească și ascult mereu. Deci acum ascult una de la Ochiul Gurman. Îmi place mult. Ok, hai să oprim muzica. Și acum o să filmez cu telefonul ăsta, pentru că începem ora. După cum vedeți, aici scrie Diriga, nu prea se vede. Mă rog, aici scrie Diriga, acum, bună ziua și așa mai departe. Și acum o să ne trimite link-ul și o să vorbesc pe telefon. Și o să filmez cu telefonul lui mami, pentru că eu filmez cu telefonul, nu am cameră. Ne vedem pe telefonul mamei mele și la ora.